Ce panoramă. Downtown, asta e centrul orașului. Da. Asta e orașul, practic, știi, mai strict. Păi da. Asta e orașul centru cultural. Terase pe sus. Lumea mărută pe mamică. Și să... Asta e Marriott. Poate prindem și un tren. Poți să trece tren pe aici, pe partea. Uite-l. Poate ți s-au numerit. Ce a comandat aici e market. Și ăsta, uite cum e luminat. De nu se poate. Ce e? Foarte frumoasă, nu? Da, e deosebit, adică iluminată fiecare etaj sau ceva. Andrei Giga in the mix pentru Warm Up Set, partidul Kiss FM. Suntem foarte aproape de ora 23. Asta înseamnă că Suntem în România, deja și muzică. tradiționala prezență pe Da. pagina de Facebook, facebook.com/partidul. Dacă ai de gând să petrecem noaptea asta alături de noi, Unde să se? Cred că poți să fac Acolo, uite. nu uitați, după ora 12 Eu să le văd când mă uit. Illusion Club, Cleja Bacău. Acolo au fost Onyx și MC Davidescu pentru un mega party imediat după ora 12. Sunt nepregătită, nu știu la ce să mă aștept. După colț apare altceva. Andrei Giga in the mix. Hai, frumos rău. Enjoy! Uite pe aici, mami, pe aici te-am deschis trapa. Frumos să ieșim pe autostradă. Tu fă că știi pe aici, știi cum să te